Salutare lume! În acest videoclip am să readuc la viață acest amplificator. Este vorba de un amplificator Onkyo din ăla AV cu 5 canale și mai multe intrări. Așa, deci are 5 ieșiri, să zic așa. Amplificatorul ăsta nu mai funcționează din cauza că i-am scos transformatorul de alimentare și l-am folosit la un alt amplificator din ăsta stereo, adică la Onkyo Integra 8057. Amplificatorul ăla l-am postat pe playlist, dacă vreți să-l vedeți, îl puteți căuta, așa. Amplificatorul ăsta, ca să spun așa, are foarte multe funcții avansate. Uitați și voi aici jos, are True HD de la HDMI, are DTS, Odyssey, are RDS pentru radio, are buton de standby, are intrare AUX aici și digital, deci portul ăsta de digital este foarte important, că până la urmă vorbim de serie 605. Deci ăsta este modelul, așa, are multe funcții, așa, de asta și vreau să îl readuc la viață, pentru că am văzut pe internet că este mai scump decât celălalt, adică ăsta de aici. Modelul ăsta este mai ieftin, este tot un Onkyo. Ăsta vreau să îi scot transformatorul din cauza că funcționează perfect și are prea puține funcții pe el și este prea simplu, nu are intrare digitală pe față, este serie 500E și mai mult de asta. Transformatorul din el se potrivește foarte bine și în amplificatorul ăsta din cauza că are același amperaj și același voltaj, ca să spun așa, tot are și același număr de spirii pe traf, ca să spun așa, doar că transformatorul ăsta este mai slab și ce drept etajul final este alimentat cu o tensiune de 2 ori 47 de volți în curent continuu, ceea ce în amplificatorul ăsta el a avut înainte 2 ori 55 de volți în curent continuu, dar poate să funcționeze și cu tensiunea aia, nu e o problemă, din cauza că eu am să fac niște modificări pe placa de bază. Eu deja am scos toate piesele dinăuntru, așa. La placa de bază am să modific primul rând condensatorii de filtraj, ăștia pe 69 de volți, așa că am să-i pun pe aia de 46 sau de fapt de 56 de volți. Capacitatea este aceeași. Așa, am să îi schimb toți tranzistorii ăștia din etajul VAS, ăștia care are aici sunt 2SA 494 și complementarul lui, nu știu dacă se poate vedea. Aici are tranzistorii finali care sunt originali, așa, am să-i schimb pe toți cu aia de acolo, pentru că ăștia sunt pe capsulă de 130 de W și aia doar pe 100 de W, deci îi ajunge. Modelul este 2SC 5242 și complementarul lui 2SA 1962, așa. Am să-i schimb și driverii ăștia din cauza că sunt 2SC 5171, așa, deci ăștia de aici lipsesc pentru că mi-o trebuie mie la ceva. Are și rezistențele astea de wataj de aici, de 0,22, pe care e posibil să le scot și să-i pun altceva în loc, eu știu, am să-i pun ceva mai bun. Și cam atâta aș putea eu să-i fac. Prima dată am să încep cu amplificatorul ăsta, am să-i scot piesele de care am nevoie și pe urmă am să mă apuc de amplificatorul ăsta. Dar până atunci, până să-i pun transformatorul înăuntru, am să fac toate modificările pe placa de bază și pe urmă am să-i pun și transformatorul. Oricum, amplificatorul ăsta nu vreau să las nefuncțional, pentru că na, totuși mai valorează și ăsta, să zic așa, vreo 400-500 de lei, așa că na, am să-i pun un transformator cu tensiune mai mică și niște TDA-uri prinăuntru, așa că na, se poate repara înapoi, nu e o problemă. Dar mai important e ăsta de aici, ăsta are prea multe funcții pe el ca să rămână așa nefuncțional și de asta zic. Acum am să desfac amplificatorul ăsta.
Acum mai scot transformatorul afară. După ce am dezlipit firele de la alimentare, acum la urmă o să trebuiască să dezlipești firele care duc de la transformator pe placa de bază. Se poate vedea. Acum am să-i deconectez pamblica asta de aici. Deci cam așa au ieșit. Acum am să mai elimin din fludorul ăsta, așa, pentru că trebuie să scot plăcuța asta cu totul și să o folosesc pe cea care au avut amplificatorul ăla înainte, adică alea ce se conectează aici. Până la urmă am extras și transformatorul din stații, deci am lăsat pinii ăștia liber ca să-i lipesc pe ăialalți. Deci cam așa arată transformatorul după extracție. Da, deci se poate vedea. Acum am să desfac partea asta de alimentare cu releu. Se pare că nu iese chiar așa de ușor, trebuie să desfac mai multe chestii pe aici. Deci am scos-o, se poate vedea. Deci cam așa arată placa asta de alimentare, ca să spun așa, și releu. Acum am să desfac mai departe. Așa. Și am să desfac partea asta. Aici are niște pamblici din astea care se pot scoate doar dacă apeși în mufa asta de aici. De exemplu, se apasă cu o pensetă și se trage de mufă, cam așa. La fel și la asta de aici. Acum o ieșit. Aici mai are niște șuruburi care trebuie scoase. Da, și voi că trebuie să desfac aici. Deci trebuie să scot aproape cam toate șuruburile astea, ca să pot umbla la placa de bază. Abia acum cred că pot să-i scot și o placa asta de aici. Și cam așa ceva, am scos-o, gata. Deci cam așa are, cam așa arată. Deci asta e placa de protecție. Acum mai are niște șuruburi, să spun așa, mai are aici. Am să pun prelungitorul ăsta ca să desfac aici în zona asta de radiator. Uitați aici. Trebuie să bag eu să desfac acum. Gata, uite așa l-am scos. L-am scos și pe ăsta. Încă nu iese din cauza că încă mai are niște piese pe aici care să ține el. Să mai ține el încă și aici. Văd că.
Văd că mare aici o prindere din asta de plastic. Așa, să-l dau mai încoace ca să vedeți. Și aici cam așa, aia o ieșit. Acum mai are una aici. Deci să-l dau așa. Se poate vedea, deci fix aici lângă condensatori. Și mai are una în partea asta la altă. Uite așa. Acum l-am scos. Am scot și cablul ăsta de semnal de aici afară, ca să pot umbla și eu. Acum aici mă mai ține o chestie, chiar aici în spate. L-am tăiat. Așa. Și acum l-am scos afară. Deci poate vedea cam așa o rămas. Dă și voi aici cum arată. Așa, acum a rămas placa de bază. Și cam așa arată și placa de bază. Deci poate vedea, uitați și condensatorii de filtraj. Ce ăștia sunt. Acum am să scot placa de control, adică asta care controlează etajul final, ca să spun așa. Pe placa asta se află acele 5 canale, însemnând etajul diferențial și etajul vas. Restul este pe placă, mai pe placa de bază. Placa asta se poate scoate foarte ușor, pentru că e băgată cu mufe. Cam așa, deci cam așa o ieșit, deci se poate vedea. Acum am să-i scot placa asta de aici, care este prinsă cu clips. Și am să-i scot și pe asta, pentru că mă încurcă. Deci cam așa arată. Acum am să scot tranzistorii afară de pe placă. Acum îi dau jos de pe placă, deci se poate vedea ce scrie pe ei. Tranzistorii ăștia sunt 2SD 1047 și 2USB 817. Așa. Acum i-am scos toți finalii, deci se poate vedea. Așa. Rămâne să mai scot condensatorii de filtraj și tranzistorii ăștia care sunt puși pentru etajul drive. Acum am să scot tranzistorii ăștia din etajul vas, deci sunt 2SC 3206 și complementarul lui e ăsta de aici, 2SA 1024. Pe ăștia am să-i folosesc în modulul celălalt. Până la urmă am terminat de scos toate piesele de care am nevoie, deci aici sunt condensatorii, am și tranzistorii ăștia mai mici aici, așa, uitați și rezistențele de wataj, ce astea sunt, așa. Acum am să scot placa asta afară, așa, deci trebuie să deslipesc firul ăsta de aici, cam așa, și acum am să trag de ei în sus. Gata, a ieșit și cam așa arată.
Deci cam asta este placa de bază, placa de control mai degrabă, ca să spun așa. Și asta este placa de control, așa arată. Până la urmă am terminat de finalizat toată modificarea asta aici pe placă, deci se poate vedea ce finale am pus aici, deci am pus și de Sanken, am pus și pe aia, chiar dacă nu se văd prea bine, uitați și driverii, așa, deci am aranjat totul așa cum trebuie aranjat, așa, am pus și condensatorii ăștia, deci se poate vedea, cam așa arată, uitați și pe versul. Deci eu trebuie să încălzesc cu stația de aer cald ca să-i pot scoate pe aia și tot la fel o trebuie să-i și bag pe ăștia. Am făcut și modificarea asta aici pe placa asta. Deci se poate vedea că am pus toți tranzistorii ăștia. Cam așa arată. Până la urmă i-am pus pastă nouă pe toți finalii din cauza că pasta cea veche era întărită. Uitați și voi cum arată tranzistorii ăștia. Deci întărit tot. Așa. Până la urmă pasta asta i-am pus-o așa, adică i-am amestecat-o cu apă și am pus-o pe toți tranzistorii ca să-mi ajungă, pentru că nu prea mai am pastă. Condensatorii ăștia i-am pus invers ca să obțin mai multă putere. Și na, tranzistorii ăștia s-ar fi răcit mai bine dacă îi puneam pe dos, dar n-am avut încotro și trebuie să-i pun așa, așa că da, o să rămână așa. Acum am montat toate piesele înapoi, uitați și transformatorul ăsta aici, deci au venit foarte bine pe șuruburi, nu trebuie să mai dau alte găuri. Aici am conectat toate firele pe placă, așa, aici am măsurat să văd dacă e totul compatibil și chiar este, deci traful ăsta se potrivește foarte bine, așa, deci încă nu l-am băgat în priză. Am conectat toate plăcile astea între ele, așa cum au fost conectate și înainte, deci cam așa arată, ca să spun. Acum urmează să-l bag în priză să văd dacă mai pornește. Deci l-am băgat în priză. Deci o cuplat un releu. S-a aprins ăsta ready cu galben. Acum văd că a pornit. După cum pare chiar să aude. Și acum umblu la volum. Deci pot să schimb pe alte canale. Deci fără nicio problemă, totul funcționează. Doar că display-ul se vede cam greu și nu știu de ce. Până la urmă am conectat amplificatorul la osciloscop și la generatorul de semnal. Am să folosesc o rezistență de 4 ohm pentru teste. Așa, l-am conectat pe canalul stâng. Așa, am pus rezistența, acum am să dau drumul la semnal. Și uitați, a apărut pe osciloscop. Acum am să ridic volumul din stație ca să arăt aici cam ce putere dezvoltă. Deci văd că merge. Acum trebuie să ridic semnalul din generator. Am ridicat la 1 volt. Se pare că numai atât aduce cât se vede acum. Deci asta e puterea. 15 volți pe ramură. Deci cam atâta poate el în 4 ohmi. Asta e puterea lui. Și cam asta e treaba, da. Până la urmă am terminat de asamblat amplificatorul înapoi, am pus capacul și toate șuruburile, așa, l-am băgat în priză, l-am conectat la boxe și la laptop. Acum am să pun o melodie din aia fără drepturi de autor, ca să auziți și voi cam cum se aude și că nu cârâi. Așa, deci eu zic că o ieși chiar foarte bine. Deci am să pun piesa.
și cam asta au fost destul de sunet. Acum, după ce am oprit melodia, am observat că s-aude așa un fâșit în boxă, deci s-aude destul de tare, adică nu foarte tare, așa, și poate din cauza că volumul a rămas dat la maxim, așa, deci acum am să reduc volumul. Observ că fâșitul se reduce odată cu volumul. La chestia asta nu prea am ce să-i fac din cauza că astea așa vin făcute, adică fâșitul ăsta este cauzat de cablaj și din cauza faptului că nu este izolat. Da, deci asta e o problemă din fabricație oricum. Amplificatorul ăsta am să-l vând la prețul de 700 de lei negociabil. Dacă credeți că merită banii ăștia, puteți să lăsați un comentariu. Sper că o meritat munca asta pe care am făcut-o, mi-a luat cam toată ziua, ca să spun așa. Deci aparatul este verificat și funcționează cum trebuie. Deci, da. Cam asta a fost videoclipul și vă salut!